Da, și am întreinceput, suntem la un nou episod din jocul, am și uitat cum se numește, Jalupii. Salutare tuturor, apropo, este un drum nebun, am luat piese, după cum știți, în episodul trecut din, într-o mașină abandonată pe drum și acum mergem pe cel mai off-road drum cu putință. Oh, shit, mi s-au spart și roțile. Nu! A luat-o razna mașina cu roțile sp parte, a luat-o complet razna și n-am nicio benzinărie pe lângă mine, asta e cel mai nașpa. Îmi iese... Mamă, au pocnit toate roțile, frate, eu nu mai am roți deloc. Nu știu dacă o să pot să le repar cu cheia aia, o să încerc să merg acum pe drumul ăsta. Mașina e praf făcută de noroi. Oh, shit! Nu mai pot să mențin controlul absolut deloc. Cum, mă? Cum mă, alu ăsta ești nebun? Hai că merg cu spatele, e bine. Ta, bă, dar tot trateuri, ce dracu pocnește așa? Bă, măcar merg cu spatele, e bine și așa. Ajung eu undeva. Hai să văd dacă pot să întorc. Am găsit o cutie pe jos cumva. Ia stai. Mamă, e praf, săraca mașină. Am găsit o cutie. Nu știu la ce mă ajută. Ia să văd dacă pot să o pun în spate. Bine că nu mi-a sărit nimic. Mă enervează că nu pot să o pun în spate. Ia stai să văd dacă cu astea pot să repar ceva. Nu pot să repara. Dar ce s-a spart? Că nu știu. Ce s-a spart din mașină? Asta s-a spart. Care trebuie să înlocuite. N-am nicio altă șansă. Hai că am capotul ăsta aici. Dar îmi trebuie și trusa totuși. Ăsta o să-l pun direct ce mai am, o să-l pun în motor. Roți, n-am să pun altele, așa că trebuie să mă chinui să ajung cu ăsta. Am mai pus ce mai era în sticlă, adică nu mai era nimic, arunc dracu sticla. O să pun și ăsta aici și cam asta e. De asta mă să deschid eu ăsta. Fii atent, mă, că n-arunc nimic. Iau astea cu mine, le pun și pe astea în mașină, cum am pus celelalte. Iau de aici, de jos. Nu fi tu cu grijă. Ah! Las mai încoace, mai aproape. Scamă se rază și nu e bine. Am mașina făcută zdrențe. Ăla nu pot să-l iau. Îmi iese la loc. Asta nu pot să-l iau așa că-l pun în portbagaj. Bine că pot să-l iau pe ăsta. Nu știu ce e cu el. Hai să ne continuăm dracu drumul dacă putem. Da, stai așa că avem și noi ștergătoare de astea, poate fac și ele ceva. Oh, văd, ești nebun. Merg roțile super praf, nu știu cum o să ajung eu la destinație. Nu trebuie... Oh, shit, iar m-am bușit. Băi, fratele meu, o să mă chinui, nu știu dacă o să ajung la destinație pe drumul ăsta. Și în halul ăsta derapând. O să mi se spargă clar și celelalte roți. Asta nu-s roți de off-road, ce le-am eu în viața vieților, amin? Mă chinui să mă țin mașina dreaptă, eu nici măcar nu mai accelerez. Țin cu 30 la oră când naibii se mișcă ea. Totuși era cel mai scurt drum și pe dracu. Mă așteptam dracu să aibă niște găuri în pământ, ceva. Nu mă așteptam în pământ, în șosea. Nu mă așteptam să fie dita mai drum de denivelat. Oh my god. Aici se dispar drumurile? Oh, shit. Cred că aici e o benzinărie. Ia să încercăm la benzinăria asta. Dăm cu spatele. Până la ea să... Ce e asta? Ce dracu fi asta? Nu știu ce e asta, o să aflăm imediat. Ia să coborăm și aici. Ah, mi-a mâncat zilele jocul ăsta. Oh, am găsit și aici o cutie.
Ne trebuie o rangă să o deschidem. O luăm și pe asta cu noi, nu știu cât valorează, vom afla. După unde ți-a aduc aici? Oh, nu, hai să o iau mai aproape, gen. Asta chiar ne trebuie o rangă să o deschid. Aia nu-mi trebuia o rangă. Da, mă, da, faci urât, am înțeles. Avem jumătate de rezervor. N-am găsit nicio benzinărie. Oh, shit. Ce dracu e asta, frate? Nu pot să mențin mașina dreaptă deloc. Mâncați-ai sufletul tău de mașinuță. Mă chinui de jumătate de oră. Mamă, dar în zihal. Nu vrea deloc. Oh, măcar am nimerit drumul. Hai de capul meu. Tare mi-e că eu nu o să ajung la destinație. În Ungaria nu o să ajung în veci. Uite-te și tu cum a luat-o, frate. Eu abia avansez 2 km pe oră. Mai bine o iau pe jos. Uite-te și tu, eu pun frână și iau-o tot ea înainte. Doamne, cum derapează în ultimul hal. Să mai folosim astea. Doamne, ce nașpa e pe drumul ăsta cu roțile făcute praf. Mașina e făcută zdrențe de jegoasă. Am luat-o pe cel mai handicapat drum posibil. Cine știa că va fi în halul ăsta? Nu, eu cred că nu o să am nicio șansă. Deja nu mai am benzină. Clar o să dau restart la joc sau ceva. Ai de capul meu! Ai de capul meu! Haide, băi! Încă puțin! Cine știe unde dracu' e granița aia? Poate mai am, dar mi s-a dus și benzina instant. Hai de capul meu! Și găsisem carburatorul ăla și mecher. Nu mai am benzină! Nu mai am benzină! Și nu știu, mai am 10 bani din ăștia? Hai de capul meu! Nu, fii atent ce fac. Iau chestiile astea cu mine. Cobor din mașină, dar acum nici portbagajul nu o să pot să-l accesez. Aș fi vrut gen să le bag aici în portbagaj. O să iau tot ce pot, asta să le arunc aici pe astea. O să iau tot ce pot și o să încerc să dau restart la joc. Asta e din nou. Aici, nici acum n-am reușit să trec. Ia s-o tot împing eu. N-am space, n-am nimic și nu mai pot să o avansez măcar 1 metru. Și aia nu pot să o iau de acolo. Măcar ăsta mare, dacă aș putea să-l pun pe aici. Ia mă, dar asta ce e? De curiozitate vreau să văd ce e asta. Îl desfac. O, țigarete! Câte țigarete, frate! Se vând cu vreo 10. Păcat că n-am unde să le pun. Nervi! Nervi, mulți nervi. Chiar n-am unde să le pun, n-am cum să le pun acolo. De-aia nu trebuie să deschid cutia. Mai bine o punem așa. Nu știu, să văd dacă pot să le pun aici, să le iau mașina și să rămână mașina, habar n-am. O să dau restart la joc, pentru că chiar n-am ce face, o să salvez jocul. O să rămână toate astea din spate, o să rămână în el. Nici asta nu mai pot să-l pun la loc, dar chiar nu mai contează. O să-mi iau... Nici asta nu pot să-l pun. Ai de capul meu, nimic nu pot să pun. O să le arunc de ale dracu pe toate. Măcar carburatorul ăla nou, dacă mi-ar rămâne și cealaltă chestie, ar fi super. Hai să dau restart și n-am ce să fac decât să o iau de la capăt. Doamne, dar ce imagine cum mi-a rămas mie mașina aici. I-am dat save and quit, nu știu dacă îi dădeam return home, dacă mă aducea cu mașina întreagă făcută și ok. Să-i dau continue.
Așa am luat jocul de la capăt, după cum bine știți. Vom vedea împreună dacă mi-a... Ia! Mamă, m-am speriat. Aaa, m-a dat de la hotel? Deci acum te dă de la hotel? Eu credeam că te dă de unde te-a lăsat. Și, dar oare mi-a lăsat mașina gen... Și unde dracu mi-e mașina? Mașina e înnoroită toată, roțile sparte. Țigările nu le-am pus, cricul nu l-am pus, eu mă bazam, frate, că o să mă ducă acasă. Măcar carburatorul ăsta l-am. N-am nici bani ca să zici că mai pot să-mi iau ceva. Am 7 dolari maxim. Asta trebuie schimbat durabilitate, ok. Asta nu mai are benzină deloc. Câți bani am? Roțile mai pot merge, dar pe drum normal, nu pe drum nou. Dau return home, că n-am nicio șansă. Deci te salvează în checkpoint-uri. Eu habar n-aveam chestia asta. Dar oricum n-am nicio șansă. Trebuie să mă duc acasă. Că altfel nu reușesc nimic. M-am reîntors acasă. Mai o fi ăsta încă aici? Habar n-am. O să fac o combinație de data asta. Ia să deschid eu asta. Arunc ăsta când am nevoie de el. Pun benzină. Aia de cap, trebuie să fac chiar totul de la capăt. Trebuie să pun benzină. Măcar acum avem un carburator mai bun care o să-mi consume mai puțin. Filtrul de aer reduce... consumul. Asta consumă și el mai mult fel. Mă rog. Punem și niște ulei. Îl punem să fie optimal. Îl aruncăm dracu, ne luăm uleiul nou. Apă nici nu știu, n-am schimbat apa deloc. Nici n-am pus apă, e oricum full. Aruncăm dracu apa, nici nu mai cărăm după noi. Pun ăsta aici. Cred că o să avem nevoie și de cric. Cât costă un cric oare? Nu pot să-l văd din partea asta. Las, nu ne trebuie roți. Ne trebuie toate roțile. Da, absolut toate roțile trebuie să le schimb. Că sunt făcute praf, praf, praf. Și o să încerc sincer să-mi iau niște chestii de astea cu mine, dar văd că costă doar 10, 5, 7, foarte puțin. Bateria 2. Dar o roată costă o grămadă de bani. O roată costă 20, fratele meu. Așa că pun aici, dar nu pun pe asta. Oare cât o costă o de-asta? Tot 20 costă așa praf făcută? Pe le iau cu mine, zdrențe făcute, așa cum sunt, le iau cu mine. Și le vând la shop, măcar așa să fac și o bani. Și cutiile alea, ați văzut, găsesc țigări, găsesc diferite chestii și alea o să pot să le vând. Faza nașpa că doar să stau la motel mă costă o grămadă. Să mai spăl și mașina, frate. Asta 20 îmi zice că costă. Unde e găleata cu apă? Asta ce dracu e aici? Asta e decal remover. Mă rog. Să luăm găleata cu apă. Iau buretele. Ho ho! Nu, alea n-am de ce să le spăl. Le spăl pe astea. Stai mă jos. Nu merge să spăl? Nu vrea să spăl. Aia să fiu sănătos. Două dracu de roate zigoasă. Așa o las. Hai să spăl și-o. Ce pot să spăl? Trebuie să-l bag în apă? Aaa, asta era schema. Mamă, păi o să-mi iau o eternitate să spăl.
Săraca mașină. Am făcut-o praf. Hai să iau și ăsta cu mine. Se pare prea tare jocul, nu știu de ce, dar mie îmi place prea mult, chiar dacă eu abia am trecut în Cehoslovacia. Oricum sunt 5 țări în tot jocul și cam cu asta ne vom ocupa tot timpul. Reparăm mașina, plecăm cu mașina, cam asta va fi tot jocul. Hai să o spălăm și noi cât de cât peste tot. Și aici. Și aici. Îi mai dăm o dată. S-a murdărit la loc. Capota nici nu știu cum arată. Mamă. Și astea sunt făcute zdrențe. Și astea e făcut zdrențe. Bara din față arată bine. Arată spălată, nu știu cum. Trebuie să mai dau totuși pe asta. Mi-am spălat mașina, frate, că altă treabă n-am. Hai, las dracu ăsta aici. Pun roata. Pun și aici roata. Poate găsi și un drum drept. Roțile cele mai tâmpite. Știi ce mi-ar trebui cel mai mult? Ar trebui să las naibii canistra. Pentru că oricum o să ajung acum benzinărie, oricum o să ajung și cu și fără canistră, o să ajung până în oraș unde e în oraș și benzinărie. Stai așa, am schimbat-o, dar nu știu cum am schimbat-o. A, nu, aia doar am curățat-o, n-am schimbat-o. Aruncă-te-o. Și asta trebuie să o mai schimb. A, am mai lăsat un geam aici, dar chiar nu am chef să-l mai curăț și pe ăla. Pune și roata asta și cam asta va fi. Vom putea pleca treacă o dată cu mașina asta. Măcar am piese noi, frate. Am un carburator foarte șmecher. Nu știu cât va ține el. Tub carburator, dar e foarte șmecher. Mă ajută să merg cât mai mult cu mașina fără să consum așa mult. Vreau să iau trusă de asta neapărat. O trusă am lăsat-o în drum de retardat ce sunt. Nu trebuia. O de asta cât costă? Nici nu știu cât costă un cric de asta. Cric. Chestia asta cred că o las dracu în bază. Sa, mă, să iau și canistra că și-mi trebuie și eu de aia de ulei. Neapărat. Nu știu cu cât se vinde la magazin. Asta se vinde cu 10. Mai am loc să-l pun și pe ăsta pe undeva pe aici? Oh, am avut loc. Nu știu cum, dar am avut. Hai să-mi iau ce se vinde cel mai scump, mă. Stock engine-ul. Fac eu șmecherie să-l iau și pe ăsta în mașină. Am pus un cric. Am luat un cric? Da, am luat un cric. De ăsta nu mai am nevoie. Îl arunc. O să fac eu șmecherie acum să iau motorul cu mine în mașină. Ia să mai iau și eu și alte chestii. Ca să le vând să fac bani, de ce nu? Dar cele mai scumpe vreau. Carburatorul self-value, ok, și fuel tank. Să intrăm cu toate astea și le punem în mașină. Dacă putem să le și luăm, desigur. Le dăm drumul pe aici. Le-am înghesuit noi acolo, dar a mers. Hai să bagăm asta. Să selectez pe hartă ruta. Care ruta e cea mai enervantă? Vreau o rută scurtă. Asta e ploioasă. O să-mi alunce mașina în dreți, frate. Hai să o luăm pe ruta asta ploioasă, măcar e mai scurtă. Deja a început să plouă, cum am selectat ruta și a început să plouă, culmea. Și bag cheia în contact, astea sunt în spate, o să le vând. Mamă, ce a fost aia, frate? Nu știu dacă ați auzit și voi, dar a făcut trrrr. Cred că e de la bujiile alea noi ce le-am pus, habar n-am.
A, probabil pe ploaie mașina va merge mult, mult, mult mai greu. Deja s-a murdărit mașina și alunecă foarte mult. Mamă, dar alunecă mult rău. Pornește chestiile astea că deja... Mamă, dar ce nașpa alunecă. Ai de capul meu. Ce nașpa merge. Foarte, foarte nașpa. Asta este challenge-ul în jocul ăsta. Oh, tunel. Era culme să plouă și aici, dar și aici am aderență proastă, stați liniștiți. Deja mi s-a stricat ceva la motor, nu știu exact ce e, nu mă bag la el până nu se strică de tot. Doar atunci pot o să mă bag cu trusa de scule, până atunci nu vreau să mă bag deloc. Derapează foarte nașpa mașină până și în tunel, în care în tunel n-a plouat. Eu o simt, probabil voi nu o simțiți, dar eu o simt imediat. Mașina acum alunecă. Ia uite, iar am ajuns la tânculețul ăsta. Mamă, și iar a pucnit ceva. Nu știu ce dracu pucnește motorul ăsta. Am ajuns la giratorul ăsta în care avem tânculețul. Dar chiar să nu fie ceva pe aici. Ia uite-l și pe ăsta în ce hal merge cu lada lui. Asta chiar seamănă cu o ladă, frate, și abia se mișcă. Ce mă claxonezi, mă, că abia te mișcai? Oh, shit, mi-a venit engine-ul în față. Poate și ăsta e un motiv, că am pus greutate pe mașină. Nu știu dacă se adună și ținând așa. Hai să vedem, poate de data asta ajung și eu în Ungaria sau undeva mai departe. Bă, ce m-a depășit pe dreapta, a terminat-o. Opa! Bă, asta e prost. Ce a fost frâna aia, frate? Și mi-a venit engine-ul ăsta în față și nu mai văd nimic de el. Cred că am și bușit mașina. Bă, du-te dracu din fața mea. Cred că am bușit puțin mașina pe stânga. Un wiper, nu știu, a cam stat puțin pe loc. Hai că totuși merge. Și am selectat ruta cea mai scurtă, frate, și tot n-ajung. Am zis eu că ajung, dar ajung pe dracu. Mai bine selectez ruta cea mai lungă. Și aia e, că văd că asta scurtă, mai ales dacă e ploaie, mă dă peste cap total. Praf, praf mă face, praf. Și n-am găsit și eu nicio cutie, nimic pe margine, ca data trecută și chestiile alea nu mi-au fost salvate deloc. Am luat dita mai boltoaca, iar am luat dita mai boltoaca. Iau toate boltocile, măcar durabilitatea la roți, sper să nu fie scăzută. Măcar asta, dacă restul nu. Aolo, și-am rovit și mașina. Ce mă claxonez, mă, ce nu-ți convine? Ia uite ce a intrat în mine, băi, ești derbedeu. Al dracu derbedeu. Mă chinui, frate. Iar am pierdut controlul total al mașinii. Cum s-a întâmplat și pe drumul ăla de rahat. Nu o să mai selectez drumuri de rahat în viața mea. O să selectez cel mai lung drum cu putință. Ai de capul meu, nu mai nimerez drumul, iar azi la mașina total. Nu știu dacă mi s-au spart roțile sau ceva de e mașina haotică. Nu ajung, frate, odată, nici măcar în primul oraș, îți bagi joc de mine. Am selectat 210 km, mai am mult, că deja rămân fără benzină. 210 km, frate, și nu sunt în stare să ajung. Să iau și ăsta, că și ăsta mi-e într-o față. Totuși mai am benzina la jumătate. Uite-te și tu cum îmi trage stânga-dreapta. Total aiurea. Ho-ho-ho! Nebunesc! Bolți peste bolți. Ce trec cu drumuri sunt astea, băi? Uite-te și tu ce hal patinează. Zici că e gheață pe jos, nu apă. Ai de capul meu. Totuși merg cu 40 la oră, nu știu cum. Da, merg. Cred că mai trebuie să trec de un rond până să ajung unde trebuie. Deci nu mai iau pe drum de ăsta.
scurt și tâmpit în viață, vieților mele. Uite-te și tu cum trage. Oh my God. Mamă, frate, și abia avansez și benzina deja este cam scăzută. Tare de cap. Ei. O cutie, două cutii. N-am cum să nu opresc. Mă doare în cot cine e în spate, cine e în față. Asta le las noi aici. Nu, nu vreau harta. Lasă jos, cobor, sper să nu mă omoare cineva să calce peste mine. Iau chestiile astea, îmi trebuie rangă la ele. Nu le deschid, trebuie să cumpăr rangă de la șampesul dacă am loc să le pun. Am loc pe dracu că n-am loc să pun astea. Asta e self-value 0, deci le las aici oricum. Dacă e self-value 0 și să văd dacă am loc să pun unde asta, n-am. Nici asta? N-am, atunci le iau cu mine, de nu pun în mașina asta. Da, le iau cu mine. Să care mașina asta în spate. Iar apucne nu știu ce. Ah, mă termină! Măcar acum am niște chestii. După ce cumpăr ranga, o să văd exact ce am luat. Hopa, un semn în față, cred. Nu îmi zice că e chiar orașul, că ar fi minune globală să fie oraș. E orașul! Am ajuns în oraș! Cred că am ajuns în oraș. Ceea ce e incredibil! Pe bune, am ajuns. Bine că mai am dracu benzină. Trebuie să-i fac plin oricum. Trebuie să-mi bag și în canistră, că sunt sigur că nu o să-mi ajungă. Faza e că trebuie să-mi pun și ulei tot timpul. Asta e nașpa. Ai, ce bine că am ajuns în oraș. Nu știu cum am ajuns, dar important e că am ajuns. Hai de capul meu, ce trec cu ăștia în ziduri pe aici? Hai, cât mă chinui. Cât mă chinui și să intru în oraș. Măcar în oraș să nu mai plouă. Dar pe dracu că și aici plouă. Ce-i asta? Asta nu-i magazin, nu-mi trebuie. De aici îți cumperi piese, nu vreau piese. Eu vreau magazin, magazin. Rezervorul e foarte mic, ar trebui să iau un rezervor mai mare. Nu văd nimic, e și ceață. Praf. Praf, absolut totul praf. Am trecut pe lângă case. Aia de capul meu, până și în oraș mă mișc am cu. Unde o fi ăla de shop? O fi în față. Că aici e graniță direct, da, de ce pe dreapta? Dar nu mai știu unde e exact. Ai, de capul meu, uite aici în stânga. Intru cu toată mașina la asta în shop. Nu știu dacă pot să-i vând piesele astea, habar n-am. Mamă, cum am parcat-o și eu, aia să închid. M-a nebunit de cap. Se va închide poarta, logic. Hai să intru și înăuntru. Și aici plouă, mă, și în casă, la, în clădire plouă la voi. Uite-te și tu, n-au nici piese. Au, bine că au de-asta. O, au cafea, țigări și cam atât. Asta nu știu ce sunt. Borcane, medicin, medicamente. Cred că țigări s-ar vinde bine. Ia să iau astea să văd dacă pot să le vând la asta. Sper să nu-mi bugăiască iar să-mi tragă poarta, să nu mă mai deschidă. Ce are, mă?
Nu vrea să se deschidă ușa. Păi și nu pot să iau ăla din spate, nu știu, mă duc să vând astea deocamdată. Și vedem după. Oh, merge, am vândut foarte bine. M-a dus să vând și roțile alea praf. De porbagaj și oricum n-am ce face cu ele, să vă roțile astea durabilitate un din trei. Praf, sigur se vor sparge, de stres să aleg un drum ok. Sau să-mi iau o trusă de reparat, dar nici de-aia n-am, că aici... Ah, uite mă că sunt! O să-mi iau multe truse de astea de reparat. Sorry, we don't buy them. De ce mă? Păi pe astea mă bazam! Ai de capul meu... Păi și ce mă fac, frate? Trebuie să mai vând ceva, dar nu știu ce. Chiar nu știu ce să mai vând ca să deschid cutiile. Hai să iau asta de aici. Trebuie să fac 25. Cu asta nu o să fac 25. Mai trebuie să vând ceva în plus. Deci nu vrea să cumpere. Jigosica. Să mă duc să-mi iau portofelul, să văd dacă pot să vând astea întregi. Dacă nu pot să vând întregi, mai vând ceva de aici, o apă, ceva. N-am luat apa aia cu mine, shit. Vând uleiul. Pă bune, vând uleiul, da-l dracu de ulei. Altceva nu știu ce să mai vând. Bancheta mea e făcută praf din spate sau mi se pare. Îmi vând cargi acum. Cu cât lui vinde oare pe ăsta? A, dracu, nu vrea să cumpere. Cu 10, e perfect. Ca să-mi cumpăr rangă, ca să deschid cutiile astea, să le vând dracului aia. Hai să-mi iau portofelul. Trebuie să vin mereu să-mi iau portofelul. Am făcut 100 de drumuri, eu am 10 toți banii. A, dar uite-mă că aveam. Cred că o să las cricul atunci. Stai să văd dacă pot să vând și ăsta. Ah! Am lăsat portofelul cumva? Nu. Ia să trag eu maneta. Și să pun astea la loc. Dar în afară de cric. Și mai aveam ceva, dar nu găsesc. Bă, mai era o piesă, băi, hoațu. Și să mor dacă o găsesc. Unde dracu a dispărut? În afară de cric. Mă rog, oricum am bani. Am 25. Îți iau o rangă. Ce-am făcut, mă? Eu vreau să pun rangă asta aici. Ce vreau, mă? E suficient funds. Am 25. 25 de mărci. Ia, mă, spun și cricu, du-te, dracu, e disperată. Na, să fii tu fericită. 30? Hoață jigmănitoare ce ești. Hai, dracu, să deschid cutie asta. Unde e mă lacătul? O, țigări, frate meu, cât costă un pachet? Ia să vedem. 1,40. Trebuie să le vând că n-am ce face. Costau mult mai mult în partea elealtă. Cât costă să cumpăr țigări astea, mă? 19! Dar astea sunt altfel de țigări, nu știu ce nație. Ia și aici ce am. Medicin. Cât o costă și astea să le vând? Vând tot. Asta costă 12. O, m-am scos cu asta. Sincer, cutia asta e nașpa că nu mai pot să o iau cu mine. Hai să las portofelul jos. Las toate astea jos. Făina asta nu știu de ce am luat-o eu.
A, de fapt, cafea, mă, cafea, eu vând cafea. Că eu am cutia cu cafea. Nu pot să iau toată cutia și asta e nașpa. Așa că vând așa. Pe medicină o să pe medicamente o să-mi iau ca lumea. Cafea, praf. Praf, cafea. 1, dracu 1. Asta trebuia să duc sincer. Dar stai mai așa că pot să le bag într-un coș din ăsta și să mai iau și cu mine. Aha. Și pot să-i și cumpăr. 1,40. Ah, pot să cumpăr la loc. Hai, las astea, o să le iau cu mine așa. Într-o cutie de asta. Bine că am posibilitatea asta, habar n-avea. Să iau niște medicamente. 3 medicamente. O să fac bani cu astea, calmea. 44. Ce mai am de vânzare? Ranga asta o iau cu mine, logic. Nu o las de izbeliste, că o să-mi trebuiască. 30, foarte mult. Pa, de cap, mă, cât loc mă ocup și asta. Hai să-mi bag benzină și după ulei. Mamă, trebuie totul reparat. Măcar... Nu! De ce dracu am scos? Foarte marfă că dacă găsești o mașină. Stai, mă, nu duce până aici asta? Ce ai, mă? Nu mai vrea să pună. De ce dracu? Crezi că n-am bani sau ce? Nu mă lasă să ies din magazin până nu plătesc. Asta e partea nașpa. Oricum, tu ai mie să-mi dai 400. What? Nu știu de ce arăta 400 acolo. Acum am prins. Ce sunt astea, medicamente? Să le vând și pe astea? Le vând cu 8, le cumpăr cu 12. Sunt la 25% reduse. Hai să vând asta. Mi-au bani. Am 61. Praf! Iau roțile astea, dracu, cu mine. Poate mă ajută cu ceva. Chiar dacă nu cred eu, dar... Măcar să fie acolo. Mai pun, dracu, benzină acum. Că nu se... Cred că nu mi-a pus... Credea că n-am bani sau ceva. Da. Credea că n-am bani, uite că acum merge să pun. Lăsăm asta aici. Punem și ulei. De fapt, hai să plătesc ca să scap de proastă. Și mai vreau să fac ceva. Ah, o să-mi cumpăr de astea infinite. Nu știu dacă pot să-mi repar până și rata. Nu, rata nu merge să o repar. Rata o să explodeze. Sau nu știu, poate se repară rata, dar cu altceva, nu cu asta. Habar n-am. Sau e asta așa, dacă pun cricul poate se repară. Bine, dar milene nu stau acum să descopăr. Eu îmi repar motorul. Stock engine trebuie să repar. Stock air filter e praf. Asta a trebuit să repar și mă duc să mai îmi cumpăr un Dala. Hai de capul meu câte drumuri trebuie să fac, deja am făcut 1.000.000 de drumuri, am amețit pe aici. Mai îmi trebuie și bani de motel. S-o să iau cutia asta cu ce mai am prin ea. Ce-am făcut? Am plătit benzina. Ce mai vreau să fac? Chiar nu știu. Tot nu mi-a deschis asta, de ce? A, uite mă că mi-a deschis. Vreau să-mi iau cafea, să mai iau cafea. Cred că în Cehoslovacia s-ar vinde mai scump cafea. E o bănuială de-a mea. Nu mai am unde să pun asta, vorbesc serios. A, uite că am. Ulei n-am pus.
Hai să fac și ulei. Optim. Lăsăm aici. Ce mai îmi trebuia? Să iau două cafele. Am iau iar portofelul. Iar fac un drum. Vreau să iau două cafele. Poate o să le vând pe mai mulți bani în Cehoslovacia. Am fost prost că le-am vândut aici, dar nici nu știam ce am în ala. Nici n-ai de unde să știi. Și nici nu cred că pot să le cumpăr înapoi. Dacă trag asta, nu se întâmplă nimic. Cafele, cafele, cafele. Mi-au două. Că văd că-s la reducere, de-aia le iau. Și medicamentele la fel sunt la reducere, de-aia le-am vândut aici. Ce-am făcut, mă? Hai. Ia, doi. Dă-mi asta, drecuiți. Adios! A, nu, nu adios. Trebuie să-mi iau un ăsta cu mine neapărat. De fapt nu trebuie să-l iau, că trebuie să-l folosesc acum. Mai au loc? Nu știu. Trebuie să-mi iau o trusă de-aia. Mamă, cât timp pierd la asta. Am luat o trusă, m-a dus să repar ce am de reparat cu ea. Cricu e în, acolo înăuntru. Carburatorul e ok, filtrul de aer. Trebuie să repar. Carburatorul și ăsta e important. Am reparat tot. Roțile mai sunt praf. Mai trebuie să păstrez 20 pentru hotel. Mamă, mamă, că trebuie să calculez în joc și să nu știu ce. Și oricum aici voi încheia episodul, voi continua în episodul următor. Sper că vă place. Sper să ajung și eu în Ungaria, habar n-am. Vă salut, la revedere.